Salutare prieteni, eu sunt Marco și astăzi o să vă învăț cum să filmați, în același timp să vă jucați și să postați pe YouTube, cum sunt eu acum. Vă trebuie aplicația asta, care se numește Mobizin. Puteți să o luați după Magazin Play, scrieți M-O-B-I-Z-I-N și găsiți aici, este primul, îl instalați și intrați pe el și o să vă dea aici toate videoclipurile și voi dați bine ați venit, o să vi se încarce și pe urmă dați aici și dați de exemplu pe primul de ăsta unde pornești filmarea. Și așa ai pornit-o, intri tu în ce joc vrei, de exemplu hai să intrăm în Brawl Stars, te bagă, tu acum ești în filmare și poți să te joci și în același timp filmezi. Videoclipul ăsta nu a fost foarte scurt. Eu am fost Marco, vă rugăm să vă abonați și să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!